El și unii pe alții și toată viața noastră, Lui Hristos Dumnezeu să rugăm. Ție, Doamne! Pe bun și iubitor milioane Dumnezeu ești și ție slavă înățel, Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Pe tine, cel întâi chemat Hristos, te-a aflat tăinuitor preales, Andreie fericite, care și poruncile lui cu osări de vestindu-le lumii, ca și cum ai fi fost cu aripi, ai luminat adunările păgânilor, pe acela prea fericit e ca pe un Dumnezeu roagă-L să ne dăruiască nouă mare milă, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Dumnezeu scoartă ai fost cuvântului, una prea curată născătoare de Dumnezeu, care prin curăție ai covășit pe îngeri, pe mine cel ce sunt întinat mai mult decât toți cu greșelile tropești, curățește-mă prea sfântă, cinstită, cu aptele rugăciunilor tale, dărind mare milă. Lăudați numele Domnului, lăudați suci spre Domnul, aliluia. Domnul nostru peste tot Dumnezei, Doamne, numele Tău este în veac și pomenirea Ta din neam în neam, aliluia. Binecuvântat este Domnul din Sion, Cel ce locuiește în Ierusalim, aliluia. Mărturisiți-vă Domnului că este bun, că veac este mila Lui, aliluia. Cu mână tare și cu braț înalt, că-n veac este mila Lui, aliluia. Și ne-a izbăvit pe noi de vrăjmașii noștri, că-n veac este mila Lui, aliluia. Mărturisiți-vă Dumnezeului ceresc, că-n veac este mila Lui, aliluia. Cerurile spun slavă lui Dumnezeu și facerea mâinilor Lui o vestește tăria mărimute, mărimute pre tine, Sfinte Apostole al lui Hristos Andrei, și cinstim durerile și ostenelile tale, prin care te-ai trudit într-o bună vestire lui Hristos. Fulgerile lui au luminat lumea. Mărimu-te pre tine, Sfinte Apostole al lui Hristos Andrei, și cinstim durerile și ostenelile tale, prin care te-ai trudit într-o bună vestire lui Hristos, că a întărit lumea care nu se va plici. Veniți toți într-un glas să laudăm pe Andrei cel întâi chemat, zicând, precel de un sânge cu Petru, tot pământul ai și vestirea lui și la marginile lumii cuvintele lui. Mărimu-te
Sfinte, pe tine, Sfinte Apostole, al lui Hristos Andrei, și cinstim durerile și ostenelile tale, prin care te-ai trudit într-o bună vestire a lui Hristos. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Mariu-te pretine, Sfinte Apostole, al lui Hristos Andreie, și cinstim durerile și ostenelile tale, prin care te-ai trudit într-o bună vestire lui Hristos. Iar și iar tu faci, Domnului, să ne rugăm. Doamne, miluiește! Apără, mântuiește, miluiește și ne păzește că noi, Dumnezeule, cu harul Tău, Doamne, miluiește! Pe preasfânta, curată, prea binecuvântată, mărită stăpâna noastră, de Dumnezeu născătoarea și pururea Fecioara Maria, cu toți Sfinții să o cuvinte născătoare de Dumnezeu, mântuiește-ne pe noi. Pe noi înșine și unii pe alții și toată viața noastră, lui Hristos Dumnezeu să o dă. Ție, Doamne! Tu s-a binecuvântat în numele Tău și s-a preastăvit împărăția Ta, a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în veci vecilor. Amin. Pe apostolul toți să-l lăudem ca pe unul însuși văzător al cuvântului și dumnezeiesc propovăduitor și al făpinilor duhovnicesc spânător cu adevărate, că ne-a adus pe noi la cunoștința lui Hristos Andrei, de Dumnezeu Creitorul, Marele nostru, folositor cu adevărat și acum se roagă neîncetat ca să se mântuiască sufletele noastre, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Ceea ce ești acoperimântul în celor ce și-au pus nădejdile spre tine fără îndoială, Fecioară Preacurată, din fieluri și din ispite și din înconjurări și din primejdii cumplite, scapă-ne pe noi, rugându-te Fiului Tău împreună cu apostolii Lui și mântuiește pe toți cei ce te lăudăm pe tine. Din tinerețile mele, multi patim se luptă cu mine, ci Iisus mă sprijinește și mă mântuiește. Cei ce urăsc Sionul, rușinați-ți fine Domnul, că precum iarba de foc, așa veți fi uscați. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Prin Duhul Sfânt tot sufletul viază și cu curăție se înalță, luminează-se într-unimea trăimii cu sfințenie de taină. Să luăm aminte, înțelepciunea să luăm aminte. Rochime în glasul patrulea, în tot pământul ai și vestirea lor și la marginile lumii cuvintele lor. În tot pământul a ieșit vestirea lor și la marginile lumii cuvintele lor. Cerurile spun slavă lui Dumnezeu și facerea mâinilor lui o vestește tăria. În tot pământul
Sfântul a ieșit vestirea lor și la marginile lumii cuvintele lor. Domnule, ne rugăm! Doamne, miluiește! Sfânt ești Dumnezeu nostru și pe Sfânt te odihnești și ție slavă înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în veci vecilor. Amin. Toată suflarea să laude pe Domnul. Toată suflarea să laude pe Domnul. Lăudați pe Domnul pentru Sfinții Lui. Lăudați-L pe El pentru tăria puterii Lui. Toată suflarea să laude pe Domnul. Toată suflarea să laude pe Domnul. Și pentru ca să ne învrednicim noi a asculta Sfânta Evanghelie pe Domnul Dumnezeu nostru să-L rugăm. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Înțelepciune drept să ascultăm Sfânta Evanghelie. Pace tuturor! Din Sfânta Evanghelie de la Matei citire. Slavă ție, Doamne, slavă ție! Să luăm aminte. În vremea aceea, pe când umbla Iisus pe lângă Marea Galilei, a văzut pe doi frați, pe Simon, care după aceea a fost numit Petru, și pe Andrei, fratele acestuia, care aruncau mreaja în mare, căci erau pescari, și le-a zis, veniți după mine și vă voi face pescari de oameni. Iar ei, lăsându-și mrejele în clipa aceea, au mers după dânsul. De acolo, mergând el mai departe, a văzut anți doi frați pe Iacob al lui Zebedeu și pe Ioan fratele lui, în corabie cu Zebedeu tatălor, cărpindu-și mrejele și i-a chemat. Iar ei îndată lăsind corabia și pe Zebedeu tatălor, au mers după dânsul. Și a străbătut Iisus toată Galileea, învățând în sinagogile lor și propovăduind Evanghelia împărăției și tămăduind orice boală și orice neputință în popor. Slavă ție, Doamne, slavă ție! Miluiește-mă, Dumnezeule, după mare mâna ta și după mulțimea durerilor tale și vece fără de legea mea, mă Hristos, mă spalde fără de legea mea și de păcatul meu încurățește, că fără de legea mea cunoști și păcatul meu înainte mea este pururea, ții un îngre și ce rău înainte te-am făcut, ca să fii îndreptățit într-un cuvintele tale și să biruiești că-i mei judecat tu, că iată într-un fără de legea m-a zănestit și într-un păcat mă născu Maica mea, că iată adevărul iubit cel nerătate și cel ascuns al înțelepciunii tale mi-arătat mie, stropi-mă voi cu isop și mă voi curăți, spăla-mă voi și mă voi toți decât zăpada, mă voi albi, auzul mi-e vedea bucurii și veselii, bucuroase, roase, cele smerite, întoarce-ți fața ta de către păcatele mine și toate fără de lege mine șterge. Inima curată zidește într-o mine, Dumnezeule, și Duhul drept înnoiește într-o cele din lăuntru ale mele. Nu mă lepăda prin mine de la fața ta și Duhul tău cea sfânt nu-l lua de la mine. Dă-mi mie bucuria mântuirii tale și cu Duh stăpânitor mă tărește. Învăța voi pe cei fără de lege crâinile tale și cei necredincioși la tine se vă întoarce. Zbăvește-mă de vărsare de sânge, Dumnezeu, Dumnezeu mântuirii mele. Bucuroasă va limba mea de dreptate ta, Doamne, buzele mele vei deschide și gura mea va vesti lauda ta. Că de-ai fi voi jertfă, ți-aș fi dat ardele, de tot nu le fi binevoit. Jertfa lui Dumnezeu este Duhul milit, inima înfrântă și smerită, Dumnezeu în orice si. Fă bine, Doamne, într-o bună voirea ta Sionului și să se zidească zidurile Ierusalimului. Atunci bine voi jertfa dreptății, prin osul și ardele de tot, atunci vor pune pe altarul tău viței. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, pentru rugăciunile apostolului tău, Andrei, milostiv.
greșelilor noastre, și acum și pururea și vecii vecilor, amin, pentru rugăciunile născătoare de Dumnezeu milostive, curățește mulțimea greșelilor noastre. Miluiește-ne, Dumnezeule, după mare mila Ta și după mulțimea îndurărilor Tale, curățește fără de legile noastre. Pe propovăduitorul credinței și slujitorul cuvântului, pe Andrei să-l lăudăm, că acesta din adânc pe oameni i-a vânat în loc de trestie crucea în mâini ținând și ca o strună aruncând puterea, a scos sufletele din înșelăciunea vrăjmașului și le-a adus lui Dumnezeu dar bine primit pururea. Pe acesta credincioșii împreună cu ceata ucenicilor lui Hristos să-L laudăm, ca să se roage lui să-i ne fie nouă, milostiv în ziua judecății. Mântuiește Dumnezeu de poporul Tău și binecuvintează moștenirea Ta, cercetează lumea Ta cu milă și cu durere, te lansă cruntea drept măritorilor creștini și trimite peste noi mirile Tale cele bogate, pentru rugăciune, prea curate stăpânii noastre născătoare de Dumnezeu și pururile picioare, Maria, cu puterea cinstită și liberasă păcătoarei cruci, cu ocrotirile cinstitilor, cereștilor de trupești putere, cu rugăciunile cinstitului Măritului Proroc înainte mergătorului și botezătorului Ioan, ale sfinților, măriților, și întru căudaților apostoli, pare celor între sfinți, părinților noștri și ai lumii mărtastră și elari, Vasile cel Mare, Grigorie, Cuvântător de Dumnezeu și Ioan Curdeaură, pare sfinților Atanasie, Chiril și Ioan cel Milostiv, Patriarh Alexandrie, și ale Sfântului Nicul, Patriarhul Constantinopolului, Părinților celor între sfinți, părinților noștri, Nicolae, al mirilor Mitiei și Spiridon, al trimiturgiei păcătorilor de minuni, și părinților tuturor sfinților, sfințiților ierarhi, părinților sfinților și drepților Nicodim și Iosif din Arimatea, părinților sfinților, măriților și marilor mucenici Gheorghe, portetorul de biruință, Dimitrii, Spărătorul de Miră, Teodoro Chiron, Teodoro Strachelat și Ioan cel de la Suceava, Părinte Sfântului Sfințitului Ucenic Haralambie, Părinte Sfântului Mare Ucenic Nichita Romanu și Părinte tuturor Sfinților Biruitori Ucenici, Părinte Sfântului și întocmai cu Apostolii Marele Cneaz Vladimir, Părinte Binecredinciosului Voivod și Pancel Mare și Sfânt, Părinte Preacuvioșilor și de Dumnezeu Purtătorilor Părinților noștri, Paisie de la Neamț, Daniel, Sihastru, Antonie și Teodosie de la Pecerscă, Iob de la Păceaic, Sergie de la Radunești, Serafim de la Sărop, Părinte Sfinte Ucenici de Teotia, Părinte Preacuvioase, Maicii noastre, Paraschiva, Părinte Sfântului și Apostol Andrei cel întâi chemat, Părinte Sfântului Prudentie, Episcopul, a căror povenire o să vrășim, Părinte Sfinților și Drepților Dumnezeiești, Părinții Achim și Ana, și poate tuturor Sfinților, rugându-te, Mumilostivi Doamne, auzi-ne pe noi păcătoși care ne rugăm Ție și ne miluiește pe noi. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește!
adunat împreună cu preasfântul și bunul și de viață către corul te aduc, acum și curgea și în veci vecilor. Amin. Cântare de biruință să cântăm toți lui Dumnezeu, Celui ce a făcut semne minunate cu braț înalt și a mântuit pre-Israel, că s-a preaslăvit. Preasfântă născătoare de Dumnezeu, mântuiește-ne pre noi, ceea ce singur ai născut întrupat sub ani pe Dumnezeu cel prădeani. Preasfântă curată, vindecă toate patimile preaticalosului meu suflet cele de mulți ani. Preasfântă născătoare de Dumnezeu, mântuiește-ne pre noi, reinile sufletului meu preacurate, înfocarea inimii și schimbările minții, pierdele ca o bună prin rugăciunile tale. Sfinte Apostole Andrei, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi, sufletul meu cel tulburat de gânduri și de cuvinte, curățește-l cu Dumnezeu har, care s-a sălășit într-o tine, propovăduitorile lui Hristos Andrei. Ca ție curață, isporesc cântare vrednică, Sfinte Apostole Andrei, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi, prea cinstită căpetenie ucenicilor, săi mergătorule înainte al lui Hristos, Cel ce a odrăsit din cea stearpă, lui Hristos, Celui preaslăvit care s-a născut din fecioară, pe Andrei bucurând, pe Andrei bucurându-se, m-a adus Sfinte Apostole Andrei, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi cu trestie Evanghelie din adâncul rătăcirii scoțând Andrei, prea lăudate tu ai prins popoare precum ți-a făgăduit Hristos, cel ce te-a învățat aprinde pe oameni, pe cape, niște pești. Sfinte Apostole Andrei, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi, cel ce-i stâlpă al curății, scaunul învățăturilor celor adevărate a lui Hristos Andrei, cel de Dumnezeu suflat, toate marginile pământului astăzi se cheamă